Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi avem calendarul grădinarului pentru luna februarie. Luna februarie este ultima lună din iarnă, este cea mai scurtă lună din an și noi ne bucurăm foarte mult pentru că mai avem puțin și vine primăvara. În luna februarie avem multe activități care depind în primul rând de zona în care locuim, de clima pe care o avem și condițiile meteo din această perioadă pe care le avem. Ați văzut foarte bine, este plin pe internet, că în unele zone este multă zăpadă în această perioadă și este destul de frig. Iată, la noi zăpada s-a topit foarte repede și temperaturile sunt pozitive. Nu este foarte cald, dar totuși temperaturile sunt pozitive și nu mai este zăpadă. Iată, deja este o diferență foarte mare între diferite zone. Și în funcție de aceste condiții pe care le avem, putem efectua anumite lucrări. Dacă vorbim de livadă, în această perioadă putem continua tăiere la pomi. Pomii se pot tăia în această perioadă și, cu siguranță, dacă nu avem zăpadă și dacă nu avem ger, aceștia se pot tăia. De regulă, pentru tăierea pomilor se alege o zi însorită. Și, de asemenea, putem să văruim pomii în această perioadă, pentru că pomii se văruiesc pentru a îi proteja împotriva apariției crăpăturilor pe tulpini. Aceste crăpături sunt provocate de aceste schimbări bruște de temperatură. Ziua este cald, soarele încălzește tulpina pomului, iar noaptea este frig și totul îngheață. Și din această cauză apar crăpături pe tulpinile pomilor. Și ca să nu se întâmple acest lucru, noi trebuie să văruim pomii. Văruirea pomilor se poate efectua din toamnă până în luna februarie, atunci când de regulă se întâmplă acest fenomen. În luna februarie, în luna martie, se întâmplă foarte des ca aceste temperaturi să fie atât de diferite, temperatura de zi și temperatura de noapte. De asemenea, arbuștii fructiferi se taie în această perioadă, arbuștii decorativi, trandafirii se taie în această perioadă și alte plante perene pe care le putem tăia în această perioadă. Ce putem face în grădina noastră cu legume? Iată că dacă nu aveți zăpadă, dacă nu este ger, din a treia decadă a lunii februarie, adică începând cu data de 20 februarie, deja se pot semăna anumite culturi care sunt rezistente la frig. Care sunt aceste culturi? Putem semăna mazăre, bob, pătrunjel, mărar, morcovi, de asemenea spanac, salată verde și alte culturi care rezistă la frig. Aceste culturi suportă frigul, însă, așa cum am mai vorbit și în alte video, nu suportă gerul, adică dacă vine un ger minus 10 sau chiar sub minus 10 grade, astfel de temperaturi nu sunt bune pentru aceste culturi. Așadar, dacă s-a întâmplat să semănați aceste culturi și deja le vedeți că ele au răsărit și se anunță ger pe timp de noapte sau chiar și ziua, atunci ar trebui să vă asigurați că culturile dumneavoastră sunt protejate. Puteți să le acoperiți cu agril sau cu folie și în cazul acesta ele vor fi protejate cât de cât de aceste temperaturi. Și când aceste temperaturi negative, foarte scăzute, când ele vor trece, atunci puteți să ridicați acea folie sau agril ce aveți dumneavoastră și în cazul acesta și ele vor fi protejate. De asemenea, ce mai putem face în această perioadă? În această perioadă continuăm cu revizie. Revizie la instrumente. Toate instrumentele, tot ce avem în grădină, sapă, furcă, greblă și așa mai departe, trebuie să le pregătim pentru noul sezon, vedem ce trebuie reparat, ce trebuie ascuțit, ce trebuie curățat și așa mai departe. Dacă avem cositoare de gazon, trimmer și alte mașini, utilaje, și ele de asemenea trebuie pregătite în această perioadă, pentru că acum avem puțin mai mult timp la dispoziție pentru astfel de lucrări. Acum, ce culturi putem semăna pentru răsaduri? Știți foarte bine că eu vă spun de regulă că răsadurile de roșii, ardei, vinete și alte culturi se seamănă începând cu luna martie. Dar dacă dumneavoastră aveți solarii sau sere,
cu siguranță puteți deja să le semănați în luna februarie. Deja știți cum puteți calcula ziua în care le semănați și iată, așa puteți alegeți acea zi și le semănați. Ce putem semăna în luna februarie pentru răsaduri? Dacă avem sere și solarii, putem semăna roșii, ardei, vinete, de asemenea, astea sunt solanacee, de asemenea putem semăna varză, gulei, conopidă și alte culturi care se pot planta mai devreme și iată, iarăși putem să calculăm acea dată la care semănăm aceste culturi. De asemenea, să nu uităm că și anumite culturi cu vegetație lungă, de exemplu țelină, se poate semăna pentru răsaduri de asemenea în această perioadă. Dar dacă dumneavoastră semănați în luna februarie toate aceste culturi pentru răsaduri, trebuie să vă asigurați că aveți toate condițiile necesare pentru producerea răsadurilor. Ce înseamnă acest lucru? Asta înseamnă că trebuie să le asigurați lumină, că trebuie să le asigurați temperatură și atunci și cu siguranță trebuie să le și udați la timp ca ele să crească sănătoase și să vă bucure pe urmă cu creșterea lor și cu dezvoltarea lor. Iată ce se poate semăna pentru răsaduri. Dar, începând cu sfârșitul lunii februarie, chiar dacă nu aveți sere și solarii, deja putem semăna ardei și vinete, soiuri târzii, pentru că știm foarte bine că perioada de răsad la ardei și la vinete este între 60 și 80 de zile și cu cât mai târziu este soiul, cu atât mai lungă este și perioada de răsad la aceste culturi. De aceea, deja la sfârșitul lui februarie, după 20 februarie, se pot semăna aceste culturi pentru răsaduri, chiar dacă nu avem sere și solare, chiar dacă le vom planta ulterior în grădină, în câmp deschis. Cu roșiile, totuși, ar trebui să mai așteptăm în cazul în care nu avem sere și solarii. În luna martie le putem semăna după data de 10, deja putem să le semănăm și să ne bucurăm de creșterea lor sănătoasă. Iată, dragi prieteni, acestea sunt legumele pe care se pot semăna pentru răsaduri sau direct în câmp deschis. Dacă vorbim de flori, ce flori putem semăna pentru răsaduri în această perioadă? Putem semăna eustoma, dacă vorbim de soiuri timpurii, putem semăna, de exemplu, lobelia, de asemenea putem semăna alisum, putem semăna petunii curgătoare, pentru că de regulă acestea se dezvoltă puțin mai greu decât acele petunii de câmp deschis, da, care cresc în tufe, da? Atunci petuniile curgătoare totuși trebuie semănate mai devreme. Și în cazul acesta vă veți bucura și de înflorirea lor abundentă. De asemenea, puteți semăna și primule, acestea de regulă se dezvoltă repede și veți avea timp să le transplantați în grădină și să vă bucurați de florile lor. Iată, dragi prieteni, acestea sunt activitățile principale din această lună, din luna februarie. Dacă dumneavoastră mai faceți și altceva, puteți să scrieți în comentarii și noi ne vom bucura pentru că ne veți completa lista activităților din luna februarie. Dacă v-a plăcut acest material, puteți lăsa un like ca și alți grădinari să îl vadă, să fie notificați de apariția acestuia. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum și să apăsați pe clopoțel și să alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare câte un video nou. Iar eu vă mulțumesc ca de obicei, vă aștept în comentarii, vă aștept cu întrebările dumneavoastră, cu sugestiile și știți dumneavoastră ce aveți de făcut. Și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. La revedere!